Peste 80 de candidați la examenul de titularizare din județul Gorj s-au declarat nemulțumiți de mediile obținute și au depus contestații. Au fost înregistrate 81 de contestații, prin care candidații la examenul de titularizare 2018, înscriși în județul Gorj, solicită reevaluarea lucrărilor. Rezultatele finale vor fi aflate miercuri 24 iulie. Lucrările vor fi reevaluate în alt județ, iar rezultatele finale vor fi afișate pe data de 24 iulie. La examenul de titularizare s-au înscris 600 de candidați, însă aproximativ 200 nu s-au prezentat, ori au preferat să iasă din sala de examinare.